ură ceva ca asta, auzi? Ia. Ce o să fac atunci, oare, când ajung să îmbătrânesc, măi? Nimeni nu mă mai iubește, nimănui nu-i trebuie. Panul mi se albește, nimeni nu o să mă mai vrea, că mi se cam rărește, și o să-mi pierci dragostea. Râdează ce iute trec și anii mei, se duce ca apoi ca floarea de tei. Uite ca mea tinerea se iute, eu trecut, nu mai am pădângă bine fata ce-am iubit. Dă-i la suflet, ce de tine viață, să nu-ți pară rău la bătrâneață. Lasă, lasă, că-și acum trăiesc, cât o nevezi, că tot iubesc. Pune punct, să oprești.